De ce să bagi un dublu booster când poți băga un dublu Bislas? Are mai puține calorii, mai puține grăsimi și mult mai multe proteine. Și să fim serioși, gustul mult mai bun. Wow! Iar acum, haide să te învăț cum să-l faci. Batem un ou. Avem nevoie de 2 felii de pui, sare, piper și praf de usturoi și amestecăm. Fulgi de porumb 0 zahăr. Punem oul peste pui, amestecăm. Punem feliile de pui în fulgi de porumb, apăsăm tare peste pui, le întoarcem. Tocmai am ascultat de mâncare. Cartea care transformă rețetele pe care le iubești în rețete care te ajută să slăbești. Intră și tu pe linkul din bio și începe transformarea. Mai mulți fulgi și apăsăm iar. Îl punem în airfryer la 200 de grade pentru 15 minute. Pentru sos avem nevoie de o lingură de maioneză light, 30 de grame de ketchup și praf de usturoi. Amestecăm o lingură de zeamă de la castraveți. Puiul este gata. Acum niște cartofi congelați la 200 de grade pentru 20 de minute. Cartofii sunt gata. Punem o tigaie pe foc mediu spre mare, prăjim chiflele doar pe interior, un strat de sos, murături, puiul, o felie de cașcaval, salată, iar dublu boosterul nostru este gata. Îți plouă în gură, așa-i? Dacă vrei și tu să slăbești mâncând mâncărurile pe care le iubești, lasă un comentariu cu textul sculptat.